Salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Forza Horizon 4. Suntem aici alături de Kronos. Salut. Ei bine, episodul acesta avem alături de noi și un Renault Clio și un Audi RS7. Pe acela îl are Kronos, care aparent a venit după mine. Mă pregăteam să dau aici ceva drift, dar am zis că nu mai dau. Hai să mergem direct. Vom face 1v1 acum direct frumos pe asta de drag race și să vedem care mașină este mai rapidă. Că a râs el așa puțin de asta a mea, dar să vedem acum. Cam așa arată interiorul. Și apropo, dacă vreți Forza Horizon 3 sau 4 foarte ieftine pe calculator, aveți un link în descriere de unde le puteți cumpăra, un Discord. Și sunt și ceva oferte pe acolo. Puteți să vă uitați, bam, bam. Bun, Kronos, dai tu startul? Dă-l tu. Să-l dau eu? Sau poți să-l dai la claxon, că mi se pare că-l auzim amândoi. Da, da, am claxonul. Ce claxon ai? Niciunul dintre noi nu are claxon bun. Haide, 3, 2, 1 și... Haide, Kronos! Dar nu, bă, că... Unde am ești? Am o problemă la intercooler, nu prea. Ce? Am o problemă la intercooler. Ai o problemă la intercooler. Deci pe asta să zicem, că na, e micuță, ai... Hai să ne facem un traseu, să facem o cursă șmecheră, ceva. Ce zici? Da. Bine, destul de greu volan versus controller, dar am avantajul mașinii măcar. Mai profit direct în asta, s-a făcut verde când am atins-o. Bun, fii atent, hai să ne setăm o rută. Ceva scurt, că după vreau să văd cât prinde mașina. Uite, mergem până pe... Nu poți să setezi grup rut? Nu, tu poți să setezi ruta la grup. Exact până la giratorul ăla, rondoul ăla, unde începe autostrada, jos. Dacă știi ce zic. Jos? Da, da. E cursa aia albastră acolo. Exact acolo. Exact acolo. Și dăm, fii atent de unde. Vino cu coav. Nu, dă-i înapoi. Uite, de aici îi dăm. Cred că m-am cam rotit mai mult decât trebuie. Tu ai venit frumos. Uite, exact de la chestia asta de aici îi dăm. Stai așa, mă mănâncă genunchiul. Înseamnă că e serioasă tare treaba. Dă tu startul de data asta. Stai așa puțin, 7 km sunt, da? Aici, bam. Hai că mă descurc. Sigur intru eu prin ceva. N-avem nici sistemele activate, nici Kronos nu le are. Haide, Kronos, când vrei tu. 3 2 1 Nu s-a auzit? Oh, ba da, dar am plecat eu urât. Vrei să luăm din nou startul? Nu. Hai. Sau ai... Îți dai seama că nu mai acceleram, nu mai făceam nimic. Trage așa. Da. Nu contează, mă, facem să vedem cât se duc mașinile. Bă, eu vreau să zic că se duce mititicul ăsta. Știi ce zic? Trage puțin așa. Puțin mai mult. Am și uitat că scoa patra la cât urcă. Doar că nu, e prea ușoară, uite ce... E prea ușoară mașina. Încă am intrat în gard. Da, păi și eu m-am dus direct. Da. A mea e ușoară și nu stă, dacă virezi la viteză, se duce în slide. Mașina. Unde te duci? Te vei vrea. Nu faci pe ruta normală? Tu faci manevră și ești direct acolo. Asta n-am știut. Mad. Lasă-mă că-i dau eu aici, așa. Uuu, ce am făcut, am mișcat puțin de schimbător.
circuit-o. Deci o să vreau să... Dar n-ai cum să o iei, că e Horizon Edition. Sau cred că o găsești de cumpărat. Cred că am trecut de ăla. Deci mașina asta, știi cum este? E ca o sanie pe zăpadă, ceva de genul. Uite. Este foarte ușoară mașina, are foarte multă putere și nu poți să țipă șosea. Deloc, vreau să zic. Doar pe linie dreaptă poți abuza puțin de mașină, pentru că vreau să zic că pierzi controlul instant. Nu îi pricep eu cel mai bine la condus mașini pe Forza Horizon. Dar asta vreau să zic că e foarte greu de controlat, adică trebuie să te pricepi. Și eu din păcate nu mă pricep atât de bine pe cât ar trebui. A, îmi indică viteza, ia uite frumos în bord, nu, nu știam. Sport. Viteza gen treapta în care sunt. Ce, mă mir că nu s-a dus de tot. Ce faci? Da, uite bine și eu pe aici. Te pui pe drifturi, a? Bă, nimic n-am făcut, doar am apăsat puțin accelerația, vreau să zic. Dar nici puțin, o țineam acolo, stai că am ceva în spate. M-am mâncat aici prin păpușoi. Gata, back on the road. Hai că am prins pe greu, te aștept. Deci până acum e 1-1 cum ar veni. Ce? Până acum e 1-1 cum ar veni. Stai că i-am dat și eu să văd care-i treaba cu ea, că prea mă tot învârtea așa, știi ce zic? Da. Și am zis să-i arăt așa puțin ce-i pe aici. Mamă, dacă n-ar fi mașinile astea, trebuie să mergem în celălalt sens dacă vrem să ne distrăm cum vă tot și de-astea. Hai să mergem. Haide frumos, mă, vino încoa. Vino încoa să-ți arăt ce înseamnă viteză, nu cu hoitul ăla de mașină. Bine, hoit, ești mai chiar tare, dar trebuie să... Gata, uite, de aici începem. Pune-te pe partea ilaltă, n-ai toată banda cealaltă, ca ce mă înghesuie aici? Ba da, numai că eu eram pe banda asta, gen, eram tras. Bă, de când erai tu, că am avut startul, eu eram în stânga, tu erai în dreapta. Ia dă-i mă tu în dreapta. Ce facem aici? Bă, mai și zgri, cum se o. Haide, să-ți iei porția de înfrângere pe ziua de azi. Da, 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 sigur. Dă-i tu startul, că mă duc după băiatul ăsta. 3... 2, 1. Nu s-au. Mamă, bă, dar ce-i urât ăsta? Ce-i startul ăsta urât, frate? Nu știu cum să-i dau. Duce a patra și uiți să schimbi, ești nebun? Bă, duce a patra, cred că cel mai mult în mașina asta. Ce-am intrat în 3 mașini. Mamă, dar veneai lansat tare, cât aveai la oră? Nu știu, 300 ceva, 20. Eu am 340 cu ăsta. Știi cum faci ștergătoare? Direct pe ea. Mamă, dacă miști puțin de volan, e gata. Hai că încerc să intru pe viraje frumos, că altfel n-am. Oolo, n-am avut loc, mamă, voiam să fac o manevră ceva și mai chiar tare, dar n-am avut loc. E destul de lată mașinuța asta, ce-i drept. Mai ales rosile. Ce faci, bă? Eu? Stai că mă uitam în oglind. Vezi că pe accelerație. I-am dat a patra la 8000. Am 360. 360, la top speed te duci mai tare, dar la accelerație mă duc eu mai tare. Asta sau? Ține-te bine că decolăm! Stai puțin că sunt cu 180 cu spatele. Ce? Mamă, exact, fii atent cum a pus, direct am luat, am băgat a întâia
Și direct am pornit la drum. După ce m-a rotit. Da, mă. Lolo. Unde ești? Sunt într-un copac. Mie-mi place cum îi dă bordul, ești nebun, pe a doua, băi, ce trage mașina asta. Îmi place enorm de mult. M-am dus pe aici, puțin pe gazon. Cronos, da, vin! Eu m-am dus tot în iarba. Wow. Trebuie să mai micșorez force feedback-ul, că nu mă înțeleg cu volanul. L-am dat la 30% față de cât era dat la trecută, 50. Îi dăm prin munți o tură? Hai și dăm. Stai puțin. Hai să punem un checkpoint și vedem. Care? Ce? Să punem un checkpoint și vedem. Ce checkpoint că faci aici dreapta și gata, vine după mine. E 2-3, gen, și... Adică nu, stai, cât e pentru mine. Da, fie... trebuie să micșorez force feedback-ul, că nu mă înțeleg deloc cu el. Vreau să plec frumos, dar n-am mai plecat nicăieri. Gata, mă, vino pe aici. Bine. Vrei să mergem frumos sau vrei să mergem haotic? Cum vrei tu. Haideți să mergem frumos, dar sportiv. Adică pe banda noastră, frumos, ne depășim când vedem, știi că putem să depășim. Uite, acum, de exemplu, nu văd nimic dacă ar veni ceva, nu mă bag. Păi nu. Haide mă, dă-i legacy, ce? Acum s-a găsit să vină ăsta. Cred că mă uit pe partea asta, că e mai ușor, că am volanul pe partea asta, știi ce zic? Hai, ce? Că aici aveți toată curba. Da, mă, dar te bași cu tot ăsta. Ce? Îmi pare rău. Chiar îmi pare rău, n-a stat mașina deloc. De ce se fac aici două străzi? Degeaba. Vezi că mi-a intrat un cui la roată, nu știu. Ai făcut pană pe drumul ăsta? Hai aici, la fermă, pe unde intrăm? Uite aici, păi, porțile. Încet, că... Deci, 80 maxim. Da, așa, să treacă ăsta cu BMW-ul. Hai aici, poate ne rezolvă ăștia pana, știi ce zic? Uite pe ce drum trebuie să intru. Ce mă bucur că am scăzut force feedback-ul, că îmi rupea volanul pe aici, Cronos. Cred că aici, pe dreapta, cu poarta asta, sau e vreun drum către aici, ei? Aici, așa. Dă-i pe aici, poate au să ne ajute cu ceva, să reparăm roata, nu? Da. Sau mi-o iau de la tractor. Iau! Băi, scram mecanic, stai ușor! Iau-te ce mașină au ăștia aici, frumos! Acolo-i garajul? Da, hai că o bag în garaj. Ia, e loc să vin și eu după tine? Nu, mai e loc. O, mă, nu, ia uite, o bag aici în spate, frumos. Ia uite, ce ai făcut? Nu, mă, dacă am niște vopse, N-ai senzori pe troaca aia, a? Zii că e A7, i-ai pus pachet și nici senzor n-ai pe ei. Zii adevărul, ce să mă. Ce minți lumea. Episodul ăsta lăsăm aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul și de like. Dacă vă doriți Forza Horizon 4 sau 3, la un preț bombă, găsiți în descriere și sunt și niște pachete pe acolo dacă vreți să vă cumpărați cu prietenii și chestii. Pe data viitoare, pa, pam!